Ok, hai, Ia. de partajare. Ok. Te suspectează de autoclicker. Ok. Și de hack. Da, exact. Așa, dă-i ESC, Și le vezi că le găsești direct în download de acolo. opțiuni, control, keybind. În loc de space pune right shift. Right ăsta așa. Și dă, apasă și când sare. Dă ESC și apasă pe right shift. Dă-i done. Stai. Hai, stai. Oh. Opa, grasule! Opa, grasule! Opa, grasule! Apasă din nou. Am apăsat. Mai Ia apasă mai dată. sari. Ia mai sare o Am dată. apăsat. Sari, Sar din nou, sar din Uite, nou. sar. Da, sari. Opa, grasule! Yasmin. Opa! Yasmina Princess. Îi dau eu? Îi dau eu. Bani. Nu, lasă-l pe Eric să-mi dea. Te pup. Mă iubești. Hai, pa.